Doamne ajută, oameni buni! Astăzi este 28 februarie, ultima zi a acestei luni, iar în urmă cu 240 de ani, în urmă, la această dată, aveau să fie trași pe roată la Alba Iulia cei doi capi ai răscoalei, Horia și Cloșca, la 28 februarie 1785. Procesiunea începea undeva în jurul orei 9. Atât Horia cât și Cloșca aveau să fie duși în două care separate, însoțiți de un număr de aproximativ 300 de pedestrași și husari. Și pe dealul Furcilor, în apropierea sau dealul lui Horia, cum este cunoscut, în apropiere de cetatea Alba Iulia, aveau să fie schingiuiți în chinuri groaznice. Crișan avea să se spânzure la data de 13 februarie 1785 cu nojițele de la Opinci în închisoare. Dar și așa se pare că trupul său a fost dus împreună cu Horia și Cloșca să fie tras pe roată. La acea procesiune au fost duși undeva la 2500-3000 de iobagi, mulți dintre ei și tineri, să asiste la acele atrocități, ca să spun așa. Acum să știți că Revoluția aceasta de la 1784, oameni buni, și-a lăsat o amprentă și în zona Giurgiului de jos a județului Hunedoara, unde suntem noi localizați, a satelor aferente, a mai scos în evidență acest aspect și în alte filmulețe făcute în trecut. Doar atâta să rețineți că la această dată, astăzi sunt exact 240 de ani, de când Horia și Cloșca aveau să fie trași pe roată, și am zis să scot în evidență acest trist eveniment care, bineînțeles, face parte dintr-o filă a istoriei noastre naționale. Vă doresc o zi frumoasă în continuare și cu siguranță și zilele următoare ne vom revedea și cu alte noutăți și lucruri interesante din această zonă. Până atunci, să auzim de bine!